Pentru a îmbunătăți calitatea serviciilor de termoficare și a restabili sistemul de aprovizionare centralizată cu apă caldă, CETNORD propune înlocuirea sistemelor interne de încălzire pe verticală cu cele pe orizontală. Acest lucru le va oferi consumatorilor mai multă economie, independență și siguranță. Despre cum poate demara procesul de modernizare a sistemului intern de distribuție a căldurii, care sunt pașii și condițiile în care se fac aceste lucrări, gestionarii fondului locativ au discutat în cadrul întrevederii cu reprezentanții furnizorului de căldură. Prezentarea acestor acorduri ale locatarului privind modernizarea sistemului de distribuție este necesar de a fi prezentat până în luna septembrie, deoarece numai acele blocuri locative care vor prezenta acest acord de modernizare a sistemului de distribuție vor fi incluse în caietul de sarcini și vor face parte din faza 2 a proiectului. Furnizorul de căldură a inițiat întrevederile cu gestionarii fondului locativ pentru a le oferi informații din prima sursă, dar și pentru a afla care sunt impedimentele cu care se confruntă aceștia în procesul de inițiere a lucrărilor de modernizare a sistemului intern de încălzire. Cel mai mult pe gestionare îi interesează care este procedura de colectare a acestor semnături, care sunt cheltuielile care urmează să le suporte CETNORD și care sunt cheltuielile care urmează să le suporte locatarii. Dacă avem sau nu avem posibilitatea să ieșim cu locatarii la diferite întâlniri și noi întotdeauna mergem și organizăm și participăm la aceste întâlniri cu locatarii la solicitarea gestionarilor fondurilor locative și în ultimul rând, deci care sunt beneficiile acestui sistem de distribuție pe orizontală. De multe ori se ridică întrebarea privind lipsa timpului pe care îl au acești gestionari în privința colectării acestor semnături. În cazul dat, când ne întâlnim cu astfel de problemă, noi suntem dispuși ca angajații întreprinderii noastre să participe la această colectare și să ajute din punct de vedere tehnic și organizațional gestionare de a colecta astfel de semnături. Dar pentru asta este necesar să fim informați și ne se acorde suportul necesar în vederea colectării acestora. Gestionarii fondului locativ s-au arătat convinși că unica soluție de a îmbunătăți calitatea serviciilor de termoficare și a micșora consumul de energie termică este modernizarea sistemului de distribuție a căldurii. Primul etaj e lifrit, la cei de sus cald și deschideau ferestrele, dar și după ei o să dă cât și mai încet și mai tare, cum fiecare, sau chiar și fiecare cameră cum vrea să încălzească și o regulează, apoi desigur e super. Eu aș vrea și lămuresc și la lume și nu că îi impună, dar le ajung la conștiința omului că într-adevăr e ceva bun, care e modern și care ar trebui. Eu, de exemplu, foarte mult am văzut în România, ca să plătim tot, să plătim și contoarele și proiectul și tot. Acum s-a modernizat, ce-au ieșit la o hotărâre, că nu plătim nimic și e foarte bine. Cei interesați de acest subiect pot afla detalii la numărul de telefon 0231 91 30 sau pe pagina web a instituției www.cetnord.md.